Din episodul cu nou la Dev. Asta e partea a doua. Merem să vedem. Ok, merem la grădină. Că o să fac multe Sugar apple. Yes! Sugar apple! Bă, n-am niciun loc. Sugar It's raining tacos from out of the sky. Tacos, no need to ask why. Just open your mouth and close your eyes. It's raining tacos, raining tacos. Out in the street, tacos. All you can eat, lettuce and shells, cheese and meat. It's raining tacos, yum, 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 yum. It's like a dream. Yum, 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 yummity yum. Bring your sour cream. Shell, meat, lettuce, cheese, shell, meat, lettuce, cheese, shell, meat, cheese. It's raining tacos. Raining tacos. Raining tacos. It's raining tacos. It's raining tacos. Raining tacos. Am văzut 4 roburi cum să vedem. Ok, timp să facem așa. Uite, colegă. Bine, mă. Mitic aleg. Și asta a fost update-ul Summer Parcă asta e și Minecraft. Ok, Picture. Să-i să cum arată. Fain. Ok, așa mai. Și lui mai mare. Lestia. Ok. Picture plant. Și atât. Da, să vedem ce s-o băganul la Gear Shop. The Gear Shop. Watering can. Cum nu? Dog bag egg in the store. Aici. Ok, eu băgat un mitic aleg. Băgăm pe Colored Fox. O să fac video. Deci hai să vedem. Hai să vedem pe timpul. Ok, uite. Big egg! O să din bell pepper. Ok, hai să luăm bell pepper. Sugar apple din nou. Sugar apple din nou. Nu pot să cred. Pentru cei care nu au luat astea. Cred că cei care nu au luat astea. Îmi pare rău pentru voi care nu ați luat astea. Băi, ce pot să mai mult stoc. Picture plant. Trebuie să fie puțin. Picture plant. Ok.
Ok, Tudor are un aparat. Ok, hai să vedem. Show my the harvesters. Oh! Delfinul. Stai. Crafting speed. Ce-a fost asta? Hii, suntem în apă. Suntem în apă. Oi, great. Stai să facem, poate să ne pice. Nu, s-a forstet. Bine. Ok, oasis. Egg. Fenix. Ce face Fenix? Sau Fenix? Ok, din Summer Seed Pack știm că ne pică astea. Oh. N-am niciun. Ok, SpongeBob. Deci de acolo de sus direct m-am teleportat aici. Ok. Ce-am colectat? Stați cum mi se aude. Instruct, fruct. Ok, s-a dus apa. Hai să vedem cât costă ăsta. Mulțumesc pentru lucrul pe care l-aveam. Asta e cea mai... Nu pot să cred. Asta era. Deci dacă acolo cumpăram la pișul dar nici n-am robot, să Deci să știți că eu am venit aici, am dat craft. Stai mă că eu... Ok, am venit, am dat așa, am cumpărat asta. Stai. Nu pot să... Aloe vera! Picky Pear! Hei, deci să fac asta. Ok, pot să-l fac acum, nu chiar. Bun, nu știu cum să citește, e complicat.